să vedem și pe cei care au contribuit la reușita acestei manifestări. Domnul Costi Ostanu, fizioterapeut. Domnul Radu Bădin, antrenor federal, reprezentantul Federației Române de Tenis. Domnul Mihai Dumitrescu, supervisorul acestui turneu. Domnul Adrian Hărădău, arbitru. Domnul Vlad Domințeanu, arbitru. Și, bineînțeles, directorul turneului, Florin Șipoș. Această competiție nu ar fi putut avea loc fără sprijinul Primăriei Municipiului Galați și a Federației Române de Tenis. Am să-i dau domnului Florin Șipoș microfonul să vă spună câteva cuvinte. Da, mulțumesc, domnule Gabi. Ca la fel ca am fost. Astăzi mulțumesc. Vreau să mulțumesc jucătorilor. Thank you for everything you done here. It was a fantastic play. George, mulțumim pentru tot ce ai făcut. A fost o săptămână perfectă. Și sper să, la al doilea, să fim în postura cealaltă. Mulțumesc Federației, mulțumesc Primăriei, mulțumesc presei, mulțumesc dumneavoastră pentru participare. Și dacă îmi permiteți să dau microfonul supervisorului nostru, domnul Dumitrescu Mihai. Încep și eu prin a vă mulțumi că ați fost prezenți în număr mare astăzi. Sper ca și săptămânile viitoare la turneul de 10.000 și la cel de 25.000. Am discutat cu organizatorii, sper ca pentru celelalte turnee să aveți parte de niște surprize plăcute. Și cred că cel mai bine este să, în acest moment, să dăm întâietate celor care mi-au oferit minunatul spectacol din această după-amiază, jucătoarelor. Da, să aplaudăm întâi pe finalista acestui turneu. E vorba despre Georgia Andreea Crăciun din Brăila. Cu jucătoare doar 15 ani, va veni 16 în luna iulie. Georgia, o finală epuizantă, prima ta finală, parcă nu se mai termina această partidă. A fost o finală luptată, mă bucur că am ajuns până aici. Sunt fericită că am putut să rezist până aici și că am muncit până la ultima minge. Felicitări adversarei mele, Fanny Stolar, că a fost mai bună ca mine. Și le mulțumesc tuturor care m-au sprijinit și m-au încurajat pe tot meciul. Sperăm că vei călca pe urmele Andrei Micu, care iată acum face senzație la Roland Garros și poate te vedem și pe tine la Da, cine știe. Aplauze pentru Georgia Andreea Crăciun, o mare speranță a tenisului românesc. Și acum o să invit alături de mine. Please welcome to Fanny Stolar, the winner of this tournament. Congratulations, Fanny. You won an amazing party. Well, it was a real tough match. First of all, congrats to her. She's a really good fighter, you know. And thanks for the organization here. Thanks for the hotel, for the sponsors here. Thanks for the referees, for the directors, for the physio. It was a really great tournament. Thanks for my coach. This was your first final. You will go to Roland Garros at the junior tournament, no? Yeah, I'm traveling tonight to Paris. Good luck here and we'll wait you next year in Galați. Aplauze pentru Fanny Stolar, câștigătoarea turneului Cupa Municipiului Galați. 12 puncte WTA pentru Fanny Stolar. Și primește și o tabletă din partea organizatorilor. Aceasta a fost Cupa Municipiului Galați. Vă mulțumim pentru prezență.